Salutați și bine că sunt la un nou vlog, fraților. Sunt alături de magazin. Și nu uitați să butonul de like, subscribe, să vă abonați. Să începem să facem clipuri, challenge-uri. Nu mai păcat. Vreau să vă abonați toate, să facem câte like să facem la vlogul ăsta. Vreo 5. 5 like-uri, fraților, cum a zis voi, mi-am zis Spartanu. Să vă abonați la el, a zis Spartanu. La... Da, fraților. La 5 like-uri la acest videoclip vom face un challenge. Vă facem challenge-uri cu Battleflip. Facem challenge-ul Battleflip. Cu Battleflip. Scriem pe luăm așa un bidon de 10 litri, un bidon de 5 litri, un bidon de 2 litri, un bidon de jumate și un bidon mic. Și scriem pe el de la mic până la mare numerele 1, 2, 3, 4. Nu. Scriem așa 1, 2, 3, 5, 4 de la mare la mare, scriem numerele de la 1 până la câte bidoane avem. Și facem un zar. Un zar, uitați, ce bidon, ce număr ne pică după zar. Cum a venit ne pică 6. Noi trebuie să dăm cu bidonul 6 să vedem dacă punem. Dacă nu punem, ăla care nu pune, celălalt care a dat și a pus, dăm o provocare. Ați înțeles? Deci să dați revin că să mă aproape de magazin, că așa filmez o grămadă. Și nu vă convine nici să vă uitați atât de mult. Bă, dar nu merge să pun Paul. A revenit la forță. Da, să mă aplic în magazin. Nu, corona, fraților. Nu audie, nu știu. Da, și mai acolo. Mai așa cum îmi gândesc. Cine cu care vlogger și abona la canalul lui, să scrie în comentarii. I-a dat ăsta o minioară la un comentariu. Băi, și dacă vă abonați la Andrei Spartanu, va fi la o sumă de 100 de abonați și de-a păsta mergem la o grădă. Dar și Franco, după nebă, te arăt comentarii, spune ele, ne-a făcut pe el. Te arăt comentarii, să te arăt pe la 1000, că el are 99 de abonați. Vă mai are un pic față suma de 100 de abonați. Să ducem în Dubai, da mă, te arăt comentarii, că să ducem în Dubai, atâta cât să mor eu. Atâta cât de la comentarii. Fraților, deci v-am zis, să ia pe ăsta, mă duc la o vârlă, să vă abonați la urât, da, avea 4 abonați. Da, avea 4 abonați, am 7 vloguri. Tu câte vloguri ai? Vreo 22 de abonați și 22 de vloguri. Mamă, m-a bătut la abonați. Da, din păcate aveam pe canalul Andrei Auran Spartanu înainte. Avea 7 abonați pe canalul lui. Andrei Spartanu, care mi l-a desfințat. Auran Spartanu. Auran Spartanu. Care l-a desfințat. Da, zic eu. Revin. L-am potolit pe ăsta, fraților. Deci am avut un canal prima dată. Tutorialul de dat cu viciu. Am avut vreo 900 și ceva de vizualizări. Și de la YouTube mi-a desfințat canalul și că pentru limita cum era, nu? Pentru încălcarea regii, nu mai știu cum își. Dacă am înjurat eu în 2 vloguri, dacă v-ați uitat, am înjurat eu în 2 vloguri și de-aia am desfințat canalul. Și atunci are bătut în plan de la vizualizări și la
la Băia oraș. abonați. Am Da, postat video am ajuns la magazin. Revin.